Bun găsit tuturor! Pe parcursul lunii februarie ne vom bucura de două tranzite benefice. Pentru toată luna de cel al planetei Venus, responsabilă de mici realizări, bunăstare și confort, și de cel al planetei Mercur, pentru ultimele 20 de zile ale lunii, planetă responsabilă de comunicare și de drumurile scurte. Chiar și așa, în a doua jumătate a lunii februarie, Soarele va trece la un parcurs malefic, ce ne va influența deloc bine dorințele noastre de a străluci sau de a-i domina pe cei din jurul nostru. Care sunt sectoarele de viață avantajate sau afectate pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. În luna februarie vei reuși să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la o mare petrecere și te vei simți extraordinar de bine unde vei merge. În a doua jumătate a lunii vei înregistra un succes într-un sector de viață în care nu te așteptai să obții vreodată ceva. Cu toate acestea, toată luna, o sumă de bani sau un obiect de valoare pe care aveai tot dreptul să le dobândești nu vor mai intra în posesia ta. Realizarea lunii va consta în obținerea unui sprijin important și substanțial de la persoane cărora le vei câștiga simpatia și încrederea. Taur. Toată luna februarie vei obține foarte bune rezultate în activitatea ta profesională de la locul tău de muncă. În a doua jumătate a lunii vei reuși să obții anumite documente sau aprobări de la autorități, chestiuni de care ai mare nevoie. Dincolo de asta, nu vei mai reuși să dobândești anumite sume de bani provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane, bani siguri pe care te bazai. Evenimentul lunii va consta într-un act de bine pe care vei avea ocazia să-l faci și care în viitor îți va aduce conjuncturi benefice în viață exact când vei avea nevoie. Gemeni. Vei beneficia pentru toată luna februarie de noi oportunități de a câștiga bani prin valorificarea muncii, a inteligenței sau al talentului tău. În a doua jumătate a lunii te vei concentra să-i determini pe cei din jurul tău să contribuie la ajutorarea unei persoane aflate în dificultate. Și pentru această faptă bună, dacă o vei face, vei fi recompensat de destin cândva în viitor. Dincolo de asta, toată luna vei avea numai necazuri în activitatea ta profesională. Prin anumite fapte bune sau prin evitarea unora rele, vei activa karma ta pozitivă și astfel cel mai important eveniment al lunii va consta într-o conjunctură favorabilă într-un capitol de viață important pentru tine. Rac. Pe parcursul lunii februarie vei reuși să rezolvi prin doctori o problemă de sănătate. În a doua jumătate a lunii vei reuși să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la o petrecere, ocazii în care te vei distra de minune. Chiar și așa, pe toată durata lunii, aprecierea și respectul de care te bucuri de la oamenii din jurul tău vor scădea vertiginos, totul datorită unei atitudini pline de prea multă infatuare. Realizarea principală a lunii va consta în dobândirea unui bun material de valoare considerabilă sau a unei sume de bani consistente, valori rezultate direct din munca și efortul tău personal. Leu. Pe toată durata lunii februarie vei avea ocazia de a ajuta pe cineva aflat într-o situație dificilă și o vei face folosindu-te de capacitatea ta de a imobiliza pe cei din jurul tău să contribuie la ajutorare. În a doua jumătate a lunii vei fi apreciat de toată lumea pentru intelectul și agilitatea ta mentală. Cu toate acestea, toată luna nu vei reuși să obții anumite documente sau aprobări de la autorități, datorită unei atitudini pline de desconsiderare pe care o vei adopta. Evenimentul central al lunii va fi un succes major pe care îl vei obține într-un domeniu esențial pentru împlinirea destinului tău. Fecioară. În luna februarie vei avea una sau mai multe realizări în domenii importante pentru împlinirea destinului tău. În a doua jumătate a lunii vei găsi soluția corectă la o problemă de sănătate dacă vei avea disponibilitatea de a respecta anumite recomandări. Totuși, vei evita de mai multe ori în această lună să ajuți persoane din jurul tău aflate în dificultate, iar aceste refuzuri de ajutorare îți vor încărca nota de plată a faptelor tale rele din această viață. Rezolvarea unei probleme de sănătate care te supără de ceva vreme va fi evenimentul primordial al lunii. Balanță. Pe parcursul lunii februarie vei reuși să recuperezi o datorie mai veche. În a doua jumătate a lunii vei declanșa conjuncturi benefice în mai multe capitole de viață. Adică te vei bucura de consecințele faptelor tale bune din viețile anterioare sau de karma ta pozitivă. Totuși, pentru toată luna, atitudinea ta neînțeleasă de cei din jur îți va bloca toate posibilitățile de a te distra și de a te simți bine. Victoria lunii va consta în înaintarea ta pe scara ierarhică de la locul tău de muncă. Asta dacă îți vei asuma anumite responsabilități și riscuri. Scorpion. Pe toată durata lunii februarie, partenerul de viață va fi alături de tine și te va susține în tot ce vei face. În a doua jumătate a lunii vei obține numai rezultate de excepție în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Cu toate acestea, conflictele de orgoliu pe care le ai toată luna cu cineva din familie vor duce din nou la înrăutățirea atmosferei din căminul familial.
Evenimentul principal al lunii va fi participarea ta la o mare petrecere, eveniment unde vei fi cumva în centrul atenției, sau plecarea ta într-o excursie în care te vei distra foarte bine. Săgetător, în luna februarie vei activa karma ta pozitivă, adică vei beneficia de consecințe ale faptelor tale bune din viețile anterioare. Și astfel te vei bucura de circumstanțe norocoase în anumite domenii. În a doua jumătate a lunii vei reuși să readuci pacea acasă, unde vei avea din nou bune relații cu toată familia. Totuși, atitudinea ta dominatoare pe care o vei avea toată luna îți va aduce mai multe nereușite în diverse planuri. Victoria lunii va consta în obținerea unor beneficii materiale provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Capricorn, pe toată durata lunii februarie, prin comunicare constructivă, vei reuși să te echilibrezi din toate punctele de vedere. În a doua jumătate a lunii, dialogul va ajuta mult la armonizarea relației de cuplu. Cu toate acestea, toată luna, atitudinea ta ostilă va declanșa conjuncturi deloc bune în anumite sectoare de viață. Momente nefavorabile datorate karmei tale negative, sau mai bine zis, consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. Realizarea lunii va consta într-un lucru bun pe care îl vei realiza în cadrul căminului familial și de care se vor bucura toți cei care locuiesc alături de tine. Vărsător, în luna februarie, prin dialog vei readuce pacea și înțelegerea în cadrul căminului familial. În a doua jumătate a lunii vei beneficia de câștiguri provenind din despăgubiri sau vei recupera o datorie mai veche. Totuși, tendința ta de a nu ține cont de anumite recomandări primite în trecut nu va face nimic altceva decât să producă o problemă de sănătate în cursul lunii februarie. Evenimentul lunii va fi cumva legat de partenerul de viață. Un succes obținut de unul din voi sau de amândoi împreună va duce la întărirea relației. Pești, pe toată durata lunii februarie vei atrage simpatia și respectul celor din jurul tău și aceștia te vor susține în tot ce vei face. În a doua jumătate a lunii, claritatea mentală îți va aduce creșterea câștigurilor obținute prin muncă și efort personal. Pe de altă parte, datorită atitudinii tale de izolare, de fugă de cei din jurul tău, toată luna februarie nu vei avea deloc bună înțelegere cu partenerul de cuplu, iar relația se va răci considerabil. Succesul lunii va consta în obținerea unei informații prețioase care va ajunge la tine și care îți va aduce în viitor o victorie într-un domeniu important pentru tine. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Pentru că ce ai făcut, aia ți se va face.